Se spune de regulă că oamenii au rădăcini. Aici e un loc în care de vreo 23 de ani am prins rădăcini. E unul dintre cele mai frumoase vise pe care l-am putut împlini. Undeva acum 23 de ani, când străzile Bucureștiului erau pline de copii abandonați, orfani, împreună cu alți 3 tineri am plecat să ducem niște sandvișuri pe stradă la acești copii. Noi am plecat așa cu gândul că ce faptă măreață facem, ne încălzeam așa la gândul că facem ceva deosebit. Când am ajuns în stradă și ne-am dat seama cât de mici suntem în fața oceanului de suferință, am avut un sentiment al zădărniciei și brusc mi s-a părut că până și casa în care eram cu chirie era mult prea mare și prea generoasă față de ceea ce văzusem. Și am făcut o rugăciune în taină și am spus că dacă vreodată Dumnezeu va deschide o oportunitate să fac ceva, n-am să spun nu. Prin 96 aici era un prundiș, era numai căsuța asta din spate, abia reușisem să o cumpărăm, a fost o casă domestică aparținând unei familii și ne-am gândit atunci să luăm niște copii din stradă, am luat vreo 20 de copii din stradă și așa a început acest vis numit Viață și Lumină. Avem acum în momentul de față peste 500 de copii de care noi îngrijim și cred că cel mai frumos lucru în privința acestei lucrări Viață și Lumină este faptul că am sentimentul deseori că nu m-am irosit și m-am investit într-un mod înțelept. Foarte mulți oameni ridică fel de fel de clădiri, stabilesc fel de fel de proiecte. Proiectul nostru este să zidim viețile oamenilor. Avem peste 1400 de copii care au trecut prin mâinile noastre pe aici și acum sunt oameni care au primit o a doua șansă după ce șansa normalității le-a fost refuzată. Mă bucur foarte mult, deseori mi se pare că cel mai frumos câmpei din viață e să vin aici sub bolta asta de viță de vie, să beau un cafea cu copiii lângă mine, spun tot felul de lucruri, mă iau în brațe nedisimulat, îmi dau seama că aici nu încape nici regie, nu încape nici actorie, sunt copii, suntem noi și mă bucur foarte mult de lucrul acesta. Am trecut și prin momente grele și poate unul dintre lucrurile care l-am resimțit cu cea mai mare greutate a fost pericolul să închidem această lucrare. Pentru că la un moment dat sunt așa de puține fapte și atât de multe cuvinte. Suntem așa parcă într-un timp în care cuvintele au luat-o cu mult înaintea faptelor, sunt cu mult mai mari și foarte, foarte greu mi-a venit în momentul în care lucrarea aceasta a fost pusă sub tot felul de lupe subiective, a făcut obiectul unor discuții care nu și aveau locul, pentru că mai întâi ar trebui să faci ceva ca să poți să ai apoi dreptul să judeci ceva. Asta a fost unul dintre motivele pentru care eu, cel puțin în perioada asta, am ales să fac pasul acesta de a ieși dintr-un sistem, pentru că în momentul în care am înțeles că în evangelizările la care voi fi chemat nu mai am dreptul să vorbesc despre ceea ce reprezintă la momentul actual cea mai mare dorință și bucurie a sufletului meu, am simțit că devin infirm. Să nu poți să vorbești despre ceea ce te caracterizează înseamnă să fii obligat să faci ceva ce nu este în naturalul tău. M-am gândit mult la ce posibilități există pe viitor să dezvoltăm această lucrare. Eu nu sunt chemat la inaugurări de biserică. Nu sunt chemat nici la manifestări simandicoase. Eu sunt chemat de obicei să pun plug în braz de la evangelizări. Și atunci când mi s-a spus că n-am voie la evangelizări pentru că de fapt vor să mă protejeze de o anumită vulnerabilitate, mi s-a părut un lucru străin de modul meu de a gândi. Nu înțeleg cum poți devii slab în momentul în care iubești copiii și le spui oamenilor că de fapt fapta credinței și cea mai înaltă formă de dragoste creștină este să-ți împarți pâinea cu semenul tău și să porți de grijă celor care sunt în suferință.
În sfârșit, asta este unul dintre visele mele și de când am început să vorbesc, nu știu dacă ăsta este un semn, dar am început înnorat fiind și acum a răsărit soarele și pentru că noi suntem în spațiul ăsta balcanic al unor ușoare superstiții, eu totuși cred că și Dumnezeu zâmbește la ceea ce eu am spus. E greu să descrii ce înseamnă să te cheltuiești pentru oameni, e greu să descrii cuiva ce bucurii poți să ai și bucuriile acestea mărunte, cred eu că și dese, sunt mult mai importante și au mai multă greutate decât poate idealurile acelea mărețe pentru care tot luptăm și nu le atingem niciodată. Eu cred că acest gen de bucurii mărunte, când stai, bei un ceai, copiii sunt lângă tine, ai sentimentul că ești util, îi vezi îmbrăcați frumos, alergând, îi vezi că mănâncă o mâncare bună, merg la școală, ești părinte, nu? Sentimentul acesta de părinte este extraordinar și lucrul acesta mi-aduce foarte, foarte multă împlinire. Nu suntem singuri aici, avem un colectiv fantastic, extraordinar. Și poate că lucru care ar trebui să mă facă să fiu foarte recunoscător lui Dumnezeu este faptul că oamenii aceștia nu rămân pentru un salariu. Dacă ar fi să compar ceea ce primesc ei cu orice salariu din București, e ridicol, totul e ridicol. Dar stau pentru că și ei, la rândul lor, cred în visul acesta. Cred în visul viață și lumină, cred în familia aceasta care de-a lungul timpului a făcut atâta și atâta bine. Avem undeva acolo, în partea stângă, este unul dintre proiectele alăturate. Aici, în spatele meu este orfelinatul, locul unde copiii stau. Și acolo, în lateral, în partea stângă, alăturat, este centrul pentru tineri. De regulă, pentru cei care sunt părinți, știu că copilul poate să aibă 18 ani biologic, dar nu totdeauna vârsta biologică este și vârsta psihologică. Câteodată vârsta maturității diferită de vârsta din buzunar. Și acesta a fost un vis pe care mi l-am dorit împlinit, pentru că sunt foarte mulți tineri care vin din orfelinate și nu știu încotro să apuce, că la 18 ani statul întrerupe propriu-zis grija pentru copii, pentru că așa este legislația și au nevoie de un loc unde să poată să fie încurajați, să poată să fie ajutați, să fie sprijiniți, să fie învățați cum să abordeze viața. Sunt aproape vreo 12 ani, 13 ani de când am deschis acest centru de tineri. Avem seri fantastice, după amiezi deosebite, discuții grozave, avem multe exemple bune, avem și înfrângeri care ne fac mai ambițioși, care ne fac mai dârși și aici este parte din viața mea, doar 23 de ani, de când aici Dumnezeu mi-a fixat o rădăcină și mă bucur. Mă bucur foarte mult și dacă ceea ce eu spun îți dă de gândit, tastează pe internet Viață și Lumină, află despre noi și cine știe, poate devenim parteneri la visul ăsta și vei fi și tu mai bogat. Apoi, nu departe de noi aici este un centru cunoscut bucureșten, nord, este vorba despre Romexpo. Acum 5 ani de zile am primit un vis din partea lui Dumnezeu și m-am gândit la greutățile pe care le am atunci când este vorba să transmit vestea bună celor care vin pentru prima dată în biserică. Mi s-a părut că biserica a devenit foarte greoaie prin faptul că, crescând cel puțin biserica noastră, am ajuns să avem foarte multe programe în care trebuie să cânte o mulțime de oameni, trebuie să mulțumești pe fiecare pentru că oamenii fac repetiții, fac sacrificii. Nu mai ajungea timpul deloc să vestești Evanghelia și m-am gândit atunci ar fi ca măcar o dată pe lună să închiriem o frumoasă sală într-un loc central și să ducem Evanghelia concentrându-ne pe Evanghelie și vorbind despre frumusețea iertării lui Dumnezeu. Și așa am împărtășit gândul ăsta unui grup de tineri care ai putea spune că abia așteptau pe cineva care să le împărtășească un asemenea vis. Și de anul trecut am reușit cu ajutorul lui Dumnezeu să înființăm un grup de misiune pe care l-am numit Renovatio. Am fost întrebat de unde până unde Renovatio.
corect ar fi renovatio, că asta ar fi pronunția corectă. Tot în baza unui vis, dar de asta nu un vis cu ochii deschiși, un vis cu ochii închiși. Am visat numele acesta și când m-am trezit am fugit drept de la internet să văd ce înseamnă visul acesta și am aflat că înseamnă înnoire, actualitate, la zi. E ca și cum Dumnezeu mi-ar fi vorbit că trebuie făcut ceva pentru timpul actual, trebuie aduse la zi un pic lucrurile cu privire la modul în care biserica se prezintă. Așa că anul trecut am făcut acest lucru extraordinar, am închiriat o sală foarte mare, zic eu, și am început să chemăm oamenii la Dumnezeu. Au venit, mi-a plăcut foarte mult și datorită multor tensiuni, conflicte, tot felul de lucruri în care în ultima perioadă, cu sau fără voia mea, în care am fost angrenat, a trebuit să ne oprim din această misiune. Și asta a fost unul dintre lucrurile, cred eu, cele mai grele pe care le-am putut îndura. Să vezi cum vin oamenii care nu-L cunosc pe Hristos, cum li se aprinde lumina în ochi, să-i vezi cum oamenii aceștia încep să plângă pentru că vestea pe care o aduci este extraordinară, versus poate atmosfera uneori atât de grea în biserică, în care nu știi ce tip de predică să mai ții pentru ca să mai atingi inima unui om, m-a făcut să-mi găsesc sensul. Pentru că deseori m-am întrebat când m-am dus la amvon, de ce mă duc eu la amvon? Pentru că spun cuvinte pe care mulți oameni le știu, mulți oameni le cunosc și parcă nu au aceeași putere de a mișca. Dar când faci lucrul acesta față de cineva care nu-L cunoaște pe Dumnezeu, reacția este fenomenală, pentru că cu adevărat vezi cum Dumnezeu schimbă, cum Dumnezeu transformă. Și am ajuns la un moment dat în discuția cu cei care conduc mișcarea noastră să mi se interzică expres exact acest gen de misiune. Mi s-a interzis expres și acesta fiind socotit ca fiind o vulnerabilitate, pentru că aș fi destabilizat biserica. E adevărat că într-o oarecare măsură trebuie să recunoaștem că atunci când misiunea Renovatio era și aveam câte o seară din aceasta, era cam goală biserica. Dar întrebarea nu este de ce era plin la Renovatio, întrebarea este de ce e goală biserica. Și atunci noi ar trebui să ne axăm pe ceea ce ar trebui făcut pentru îmbunătățirea bisericii și trebuie să ne gândim de ce oamenii aleg ceea ce aleg. Și atunci am luat această hotărâre să mențin cele două vise. În fond, eu mă gândesc că dincolo de tot ceea ce înseamnă viața terestră, viața perenă, cu toate greutățile și bucuriile ei, cel mai important lucru este să trăiești fără regret. Regret oricum vom avea, dar să trăiești fără regrete mari. Și cred că cel mai important lucru este să-ți împlinești chemarea pe care o simți din partea lui Dumnezeu. Iar eu acum chemarea din partea lui Dumnezeu o văd în două direcții. Să ofer o pâine celui ce nu are pe pământ și să ofer pâinea vieții celor care nu-L cunosc pe Dumnezeu. Așa că renovație și viață și lumină sunt de fapt părți ale aceleași vis, ale aceleași chemări din Dumnezeu. Pentru că pentru prima dată acum, când noi avem duminică de duminică misiunea Renovatio, pot vorbi liber despre ceea ce nu puteam vorbi în biserică. Pot vorbi despre copii care se clatină pe picioare de foame, dar au un dar uriaș. Duminica trecută, bună oară, am adus câteva tablouri pictate de niște copii cu un talent uriaș din Purcari, în Republica Moldova, și care abia se țin pe picioare, e mai grea, deci pensula aia e mai mare decât ei, și care pictează extraordinar. Și așa am putut să le spun oamenilor despre modul cum ar trebui să se vadă credința în viața noastră. Că dacă credința nu deschide un orizont, dacă credința nu te face să poți să trăiești cu un entuziasm și cu o pasiune pe măsura veștii extraordinare a faptului că Dumnezeu ne iubește, atunci eu nu prea pot să înțeleg cum e credința aceasta. O credință care e cenușie, o credință care ne face deseori să stăm în imobilismul nostru, mie mi se pare ca un fel de schimbarea unei pedepse cu altă pedeapsă. De aceea cred eu că în acest moment sunt două lucruri care sufletul meu le iubește și dacă tot am fost provocat la o cafea să vorbesc despre lucrurile acestea, aș putea să spun că chemarea oamenilor la Hristos și hrănirea celor săraci, ajutarea celor nevoiași, sunt tot ceea ce înseamnă viața mea. Că va fi într-un sistem, că va fi
într-o linie administrativă sau alta, mai puțin e important. Eu cred că mai puțin contează modul cum omenește reușim să așezăm un lucru, cât contează faptul să răspundem unei chemări dumnezeiești. Că până la urmă, în Împărăția Lui Dumnezeu, când vom sta față în față cu El, nu vom fi întrebați de numărul matricol de la școală, nici de culoarea uniformei, ci vom fi întrebați de modul în care am înțeles să trăim noi pentru Dumnezeu și de modul în care ne-am putut cheltui și dărui inima pentru scopuri și idealuri ca acestea.